Salutare toată lumea! Astăzi vreau să vă povestesc despre băiatul care v-am zis, Alex Lopoș, un prieten foarte bun. Cum v-am zis, am dat un fier în mână, deci și acum când l-am sunat, mi-a venit să plâng după el. Este un prieten foarte, foarte bun. Sper să se facă bine. Am auzit că trebuie să-i taie pielea de la picior și să o pună la mână, pentru că asta de la mână e putredă. N-aș vrea să fiu în locul lui, dar culmea că asta de la picior se face la loc și asta de la mână nu se face, dar săracul. Deci și acum vine să plâng după el. Sper că v-a plăcut videoul, deci vă rog frumos să vă abonați pentru el, să abonați și el, deci vă rog frumos, abonați-vă, vă rog. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!